Pe 6 iunie, în anul 1883, Ciprian Porumbescu trecea la cele veșnice în casa lui din satul Stupca, după ce încercase în zadar să-și vindece tuberculoza în însorita Italie. Avea doar 30 de ani. Talentatul muzician a venit pe lume într-o zi de 14 octombrie, în anul 1853, într-o familie modestă la Șipotele Sucevei. Copil fiind, a ascultat pianul lui Carol Miculi în sat la Stupca, unde părinții lui se mutaseră de curând. Ciprian a primit primele lecții de vioară la școala din Ilișești, în satul din apropiere, și apoi, urmând gimnaziul la Suceava, a început să studieze pianul și orga. Aici, în satul Stupca, un sat care azi îi poartă numele, s-a aflat casa lui, locul cel mai drag, după care a tânjit în timpul lunilor petrecute la tratament în Italia. Ca și cum ar fi avut de la început intuiția unei morți timpurii, copilul cel firav și bolnăvicios, dar mereu plin de lumină și de viață, s-a avântat pe calea propriului destin cu o oarecare disperare. La finalul acestui material, te așteptăm să-ți spui părerea în secțiunea de comentarii, iar dacă ți-a plăcut, like, share și subscribe. Contează mult pentru noi. Vizionare plăcută în continuare. Până în anul 1873 a urmat la Suceava gimnaziul superior. Stătea cu chirie în încăperi mici și pline de igrasie, la gazde prea puțin înstărite, iar mâncarea nu era nici ea îndeajuns sau de cea mai bună calitate, pentru că tatăl său nu era unul foarte bogat. Probabil că aici i s-a cuibărit boala în trup, pe când el era prea puțin atent la propria lui ființă și prea mult preocupat de muzică. Înființase formații locale și chiar un cor, exersa cu colegii pe unde putea și dădeau apoi concerte publice. Noaptea copia partituri pentru cor și orchestră sau își armoniza primele compoziții. În anul 1873, Ciprian trece cu bine examenul de maturitate. Ceea ce nu știa era faptul că pentru el începuse deja numărătoarea inversă. Mai avea de trăit doar 10 ani și de compus toate lucrările minunate pe care astăzi le ascultăm. Între 1873 și 1877, Ciprian Porumbescu a urmat cursurile Institutului Teologic Ortodox din Cernăuți. Muncea și studia foarte mult, singurele sale perioade de odihnă fiind acelea când mergea în vacanțele de vară la Stupca. Într-una din aceste vacanțe, Ciprian a cunoscut-o pe Berta Gordon, fiica pastorului evanghelic din comuna Ilișești, județul Suceava, de care s-a îndrăgostit iremediabil. Din nefericire, chiar dacă Berta a împărtășit aceleași sentimente pentru marele compozitor român, iubirea lor a rămas neîmplinită. Cum familiile lor erau de confesiuni diferite, s-au opus căsătoriei și, chiar mai mult, tatăl Bertei și-a trimis fiica în străinătate pentru a o îndepărta de Ciprian Porumbescu. În 1874, o întâmplare nefericită avea să-i pecetluiască soarta. La Cernăuți se înființează Societatea Studențească Arboroasa, după numele vechi al Bucovinei. Ciprian i-a compus imnul, iar în ultimul an de seminar a fost ales președintele acestei societăți, care n-a fost niciodată privită cu ochi buni de stăpânirea austriacă din cauza activităților patriotice. Ciprian Porumbescu era sufletul acestei societăți, a creat primul ansamblu coral, apoi un quartet vocal. Răcea des, făcea febră puternică, era mereu chinuit de frisoane, dar îndată ce treceau, o lua de la capăt. În octombrie 1877, după o telegramă trimisă la Iași cu ocazia manifestărilor organizate acolo în memoria domnitorului Grigore Ghica, Austro-Ungaria decide să ia atitudine împotriva acestor manifestări patriotice,
iar membrii societății sunt arestați sub acuzația de înaltă trădare și li se înscenează un proces. Lui Ciprian Porumbescu, cele 3 luni de închisoare primite aveau să-i fie fatale. Era acasă, la Stupca, când a fost arestat. Afară ploua mărunt. L-au urcat într-o căruță și l-au dus până la Cernăuți, iar ploaia rece i-a pătruns prin haine. I-au dat voie să-și ia cu el vioara și o gramatică a limbii franceze. Temnița s-a transformat într-un drum sigur către mormânt. Pereții reci, mâncarea proastă, i-au furat ani buni din viață. Tuberculoza s-a agravat iremediabil. Când a ieșit din închisoare, era deja pe moarte. Se întoarce la universitate, la Cernăuți, și apoi pleacă să-și continue studiile la Viena. De la Viena se întoarce la Brașov ca profesor de muzică. Aici compune Crai nou și o prezintă public pentru prima dată în februarie 1882 cu un succes imens. De aici avea să plece spre Italia pentru a nu se mai întoarce în țară decât ca să moară în luna iunie a anului următor. Căsuța din Stupca și toate amintirile din aceste locuri au plecat însă cu Ciprian în Italia, ca și iubirea niciodată împlinită pentru Berta Gordon, fata pastorului evanghelic din Ilișești. Pe 6 iunie 1883, boala cumplită l-a răpus pe Ciprian Porumbescu, acesta decedând în brațele surorii sale Mărioara, în casa părintească din Stupca. Cu ultimele forțe, Ciprian i-a șoptit surorii sale la ureche: să nu lăsați muzica mea să moară. Ultima lui dorință, ce se regăsește în ultima strofă din Cântecul Tricolorului, a fost îndeplinită, pe crucea sa fiind puse culorile drapelului românesc. Iar când fraților moi duce, de la voi și-o fi să mor, pe mormânt atunci să-mi puneți mândru nostru tricolor.